reușit cu echipele mici poate complica situația reprezentativă într-o grupă grea, din care mai fac parte Olanda, Turcia și Ungaria. Cristian Chivu nu a fost inclus de antrenorul Andrea Stramaccioni pe lista UEFA pentru meciurile din grupele Europa League. Antrenorul Interului și-a motivat decizia prin faptul că fundașul român, de care a început să se intereseze iar Galatasaray, este accidentat. De pe listă mai lipsesc tot din cauza problemelor medicale Dejan Stankovic, Ricardo Alvarez și McDonald Mariga. În schimb, Ștefan Radu a fost inclus de Lazio pe lista UEFA pentru partidele din grupele Ligii Europa. Apărătorul român tocmai a revenit după o accidentare. Marius Copil a confirmat oficial prezența la întâlnirea de Cupa Davis dintre echipele României și Finlandei, care se va desfășura la Cluj-Napoca între 14 și 16 septembrie. Federația Română de Tenis a anunțat că până în acest moment și-au confirmat prezența la Cluj Horia Tecău, Florin Mergea, Marius Copil, Petru Alexandru Luncanu, Andrei Vescu și Victor Crivoie. Olchim Râmnicu Vâlcea va disputa 2 meciuri amicale în compania campioanei Serbiei, Zajeca. Prima partidă se va juca astăzi la Drobeta, turnul Severin, de la ora 19, iar a doua mâine dimineață de la ora 11. Reprezentativa masculină de volei a României va pleca mâine spre Tricala, în Grecia, pentru a participa la finalul săptămânii la primul turneu de calificare la campionatul european. Vediamo.